mare și cu cetățile lui. Și am arătat, era civil, dar avea grad de general. Generalul care răspundea așa. Și am spus, uitați-vă de la Hotin, la Vale, Soroca, Tighina, ce vreți, Cetatea, Chilia. Toate cetățile astea se află pe Nistru. Când Rusia era ocupată de mongoli, și a fost o lungă perioadă ocupată de mongoli, dacă Prutul ar fi fost granița românească, păi, ar trebui ca aceste cetăți să fie pe Prut. Dar nu sunt. Da, în fața unei evidențe a fost așa de mulțumit, de explicație. Am avut și o invitație așa la o masă cu ei și mereu își bătea capul cu treaba aceasta, pentru că acolo se spune că sunt două neamuri în Basarabia, două culturi, două limbi, niște aberații. După aceea sunt argumentele acestea. Deci pe lângă cele scrise. Sunt și cele nescrise. Sunt foarte adevărat a spus. Păi toate legendele cu Ștefan și înainte de Ștefan și toată cultura aceasta populară, cum se numește, începând și cu colinde. Păi să colindă Movila lui Burcel, care e la noi în județ, dincolo de Nistru. Sau nu numai despre Ștefan, deci toate legende, mituri, ce avem noi, zicători, proverbe, folclorul, datinile de naștere, de cununie, de mormântare, încă sunt mai bine păstrate acolo decât la noi, pentru că ei au fost dominați de o putere străină și au rezistat prin cultură și obiceiuri. Să mergem pe firul istoric al acestei informații istorice, dacă putem să spunem așa, și să ajungem la faptul, să spunem, când Rusia a ajuns la granița cu Nistru. Cum a fost posibil așa ceva? Păi da, un țar, de fapt primul țar cu titlul acesta este Ivan cel Groaznic. Așa se cunoaște el în istorie, Ivan al IV-lea, care duce lupte grele să scape de dominația tătară, mongolă, și unifică pe ruși, cum s-ar spune. După aia vin ceilalți țari, așa care, după Petru cel Mare, pe timpul Petru cel Mare, Rusia nu era la Nistru. De-abia la 1791-1792 se ajunge aici și se încheie o pace la Iași, este adevărat, în urma unor războaie duse mereu de Imperiul Țarist rus cu Imperiul Turc. Dar care a fost rolul lui Ivan cel Groaznic? Deci a fost un întemeitor de țară pentru Rusia, un cuceritor, de altfel, și expansiunea lor spre apus începe sub Ivan cel Groaznic. Deci, după 2 secole de la Ivan cel Groaznic, Rusia ajunge aici în graniță cu noi. Deci n-a avut nicio legătură Imperiul Rus cu acest pământ. Până la sfârșitul secolului XVIII. Au continuat o serie de războaie pe pământul țării noastre. Deci cele două puteri își disputau principatele și au mai urmat după 1792 și alte războaie și urmează un război din 1806-1812 de durată de 6 ani pe pământurile Moldovei și Munteniei. Și aici au fost atrocități, nu avem noi timp să le dezvoltăm, ce au făcut generalii ruși cu populația românească. Au mâncat boi, au tăiat, au distrus, așa, și au pus săranii români să care, proviantul, adică carele cu provizii. Și nu mai spunem distrugeri, morți, violuri, beții, un adevărat dezmăț. Fenomen cultivat de-a lungul istoriei. Și deci ei au venit ca, vorbeau în numele, aveau și o anumită, hai să spunem pe românește, o viclenie, o subtilitate, cum se spune astăzi. Foloseau ideea că ei vor să elibereze popoarele creștine, pentru care eram și noi, ortodoxe, de sub Imperiul Otoman. Scopul lor era să cucerească aceste țări. Există odată, dacă să avem timp, să vorbim de un testament al lui Petru cel Mare, care spune foarte clar de unde trebuie să fie Rusia, din Baltica până la Constantinopol, să cucerească Bosforul și Dardanelele, să iasă în Marea Mediterană. Visul lor în permanență a fost acesta, iar noi eram o piesă de schimb aici, între cele două puteri, s-au dus multe război și la 1812, după 6 ani de război, turcii au fost înfrânți și se duceau tratative de pace la București. Și
rușii au cerut toată Moldova asta, așa, de la Nistru până la Sighet, nu până la Prut. Și până la Dunăre, inclusiv județele ca cu ieșire la Marea Neagră. Întâmplarea face că Napoleon, în 1812, începe campania împotriva Rusiei. Și o scrisoare pe care o trimite, e un lucru foarte important, așa, amănunt, dar important, trimite o scrisoare pe doi frați greci, moruzii, care erau un fel de miniștri de externe a Imperiului Turc. Și aceștia dau scrisoarea țarului în loc să o ducă sultanului. Rusia află că pericolul iminent de o invazie a lui Napoleon, își retrag trupele foarte repede. Era un vestit general al lor care a fost aici, Kutuzov, care a dus războaie cu Napoleon. Tocmai acesta este contextul istoric prin care începe mișcarea de eliberare a Moldovei dintre... Nu, este sigur răpirea Moldovei de către Imperiul Țarist. Și la 1812 rușii se retrag rapid pentru a face față invaziei lui Napoleon și nu mai au atâtea de mari pretenții și cer numai pământul dintre Prut și Nistru. Deci în mai 1812, Basarabia, cum se spune în vocabular, dar corect este Moldova, este o Moldovă dintre Prut și Nistru, intră sub incidența Imperiului Țarist. Și va dura până la primul război mondial, până în 1918. Și cum începe acest proces de eliberare? Păi, în contextul primului război mondial, când România era aliată cu Rusia, Franța și Anglia împotriva Germaniei, Austro-Ungariei, pe fronturi încep, cum se spune, o serie de succese Antante din care făceam parte. Dar până acolo, în 1917, România a dus lupte grele aici, Mărășești, Oituz. Rușii s-au retras din acest dispozitiv de luptă, că a început Marea Revoluție Socialistă, se pregătea Marea Revoluție Socialistă din octombrie, cum se cheamă în istorie. Lenin încheie o pace rapidă cu nemții și România rămâne înconjurată aproape din toate părțile din Germania. Ucraina era a Germaniei imperiale. Era și un articol extraordinar în vreme, cine mai poate salva România. Întâmplarea fericită face că aici, între Siret și Prut, armata română, cu toată pacea grea care s-a încheiat la Buftea cu nemții, a rămas în stare de pregătită de luptă. Și în momentul 1918, deci în martie, Lenin încheie o pace separată cu Germania, care a dus la prăbușirea frontului. Toate armatele rusești trec Prutul. Au făcut jafuri aici, până la Prut. Armata română îi dezarmează, le ia tunuri, armele, echipamentul și îi trece peste Prut. Numai că și acolo, în provincia aceasta, între Prut și Nistru, fac jafuri cumplite. În Basarabia, ostași erau 500.000 de basarabeni, deci 500.000 de soldați basarabeni au luptat în armata țarului. Ba unii au luptat și din Bucovina și sub armata austro-ungară. Toți au cerut să lupte alături de armata română pentru reîntregirea neamului. Și au format un comitet al soldaților moldoveni în 1917. Aceștia fac nucleul luptii de eliberare de sub Imperiul Țarist. E adevărat că Lenin dă un decret. El a dat mai mult, vreo 3 decrete vestite, printre care și acesta al păcii și al autonomiei și independenței fostelor țări din Imperiul Țarist. Dar a fost totdeauna, așa cum au lucrat comuniștii, într-un stil de acesta demagogic, de populism, cum se cheamă astăzi, că în esență ei n-au respectat decretele acelea și Ucraina își reconsideră poziția pentru a forma un stat, moldovenii la fel. Haideți să spunem pe scurt cum s-a întâmplat acest moment 1918, ca să mergem ea fiind în iulie 1917, organul acesta, un partid, Partidul Național Moldovenesc, deci tot pe ideea națională. Iar la începutul 1918, Sfatul Țării, în care intrau și militari și țărani, toate categoriile intelectuale. Și acest sfat al țării avea 150 de membri, la început a avut mai puțin, din care făceau parte și toate minoritățile care erau, și mai sunt și azi în Basarabia, ruteni, adică ucraineni, germani, evrei, bulgari, găgăuți, dar toți au fost de acord să scape de jugul rusesc.